Salut, numele meu Bogdan și bine am găsit la un nou video. Știi că n-am postat de mult, dar astăzi o să căutăm pământ pentru că a venit tataie pe la mine și l-a ajutat la ceva și a găsit un pământ, un ban de argint. Dacă vreți o să și vă arăt. Haideți să-mi fac. Vezi unde l-a găsit? Uitați, acesta este bani de argint. Și de argint să știți. Și o să căutăm și noi. Și o să căutăm un pământ pe undeva l-a găsit. O să căutăm cu această unealtă. Vedeți că aici am mai... Unde? Aici am mai săpat. Uite de aici. Dar n-am găsit nimic. Și o să săpăm și mai adânc. O să o las. E bine așa. Cred că se vede. O să fac aici. Da, de pietriș. Uitați, dau de pietriș. Da de lemn. Nu pot să bloc aici. Că dau de pietriș, uitați, să vă arăt. Dau de pietriș, uitați. Să pun și noi pe cineva. Pământul moale, că a plouat dimineața puțin. Deci moale pe aici. E aici undeva, nu știu. Ce groapă e aici. Că aveam și înainte eu aici încă o groapă. Și mai este încă una pe aici. Dar nu s-a să pământul bine. Deci e moale pământul. Dar din pietură e mare. Pe pietră foarte mare. Să vedem. Mai luăm și cu mâna pe aici. Că poate găsim vreun ban de argint. Dar nu e absolut nimica. O să căutăm și în altă parte. Că se pare că aici nu e absolut nimic. Bine, acum nu o să facă groapa de 5 metri. Am și gustat un pic. Ce piatră, mă. Dar unde e? Haideți să nu pot să dau eu cu casma, pentru că e o piatră mare aici și încerc să iau cu mâna. Ceva pe acolo, un plastic, ceva. Hai, un elo. În schimb,
doar una e doar. Vezi? Nu pe nici. Că o să fac și altă groapă, că nu găsesc absolut nimic aici. Dau un pic cu sapă. Păi, nu, sapă, ce e asta? Sta de un plastic. Uite că n-am un plastic. Focalizează. Vedeți un plastic. O scoatem pe asta afară. Că nu e nimic afară, vreau un plastic. N-ai. Este plastic. Uitați cum este. Dar cât de greu este! Îl scoatem afară și pe ăsta facem altă groapă, pentru că nu-i gastul nimic aici. Ce naiba? Păi vedeți? Deci că o cască. Poate să vede ce. Uitați ce groapă e aici. După aia este. Uitați ce groapă e aici. Mi-e frică să nu se vede gângane, ceva, nu știu. Uitați ce am găsit, uitați. O cască de război. E casca asta sau ce este? Cât e casca? Cred, nu mai poți. Și mi-e frică să nu fie ceva pe ea pe acolo, că degeaba mănâncă pielea, nu știu de ce. Uitați. Ce cască? Nici că să pună și pe aia. Deci asta e casca. Uitați cât de veche pe aici. Bine, nu sunt așa entuziasmat pentru că doar o cască, nu-i bani la ce. Asta mai săpă. Nu știu să văd asta mică. Dar mai săpă și asta. Da, uite, acum mai văd încă una. Vedeți? Bine, ele cred că nu sunt de război. Da, cred că tot am găsit ceva. Din pânză, uitați că este din pânză făcută. Nu știu din ce este. E din pânză. O, știi mai grea ca el. Dar uitați că nu se poate de mine, că era spate de mine, uitați că aici nu-i groapă să zici că am săpat eu. Din pământ, de mult. Cât de... Ai, ce-am urzicat. Am înțepat ceva. Uitați. Asta cred că e de război. Pentru că ia uitați. Cum este. Uitați cum e înăuntru. Uitați ce veche este. Așa este și înăuntru. Pare destul de curată. Da.
Asta cred că e de pompieri. Prima, care ne-a găsit-o. Și că acolo se punea lanterna. Dar nu este o cască de aia nouă. E destul de veche, uitați cum este. Asta cred că e de război, pentru că, ia uitați. În următorul vlog o să pun una dintre ele în cap, după ce le spăl, după ce fac mai multe. Și o să dau cu ceva pe cască, dar eu am în cap. Înțelegeți? Să vedem dacă mă doare sau nu mă doare. Cu diferite obiecte. Un lemn, o piatră. Da. Să mai căutăm pe aici, poate mai găsim ceva. Da, e destul de piatră și nu e nimic. Da, nu e absolut nimic. Cam atât a fost cu acest vlog. Nu uitați să vă abonați, like și subscribe. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram la Bogdan Dogaru. Și în următorul vlog o să mi-o pun în cap și o să fac acest lucru. Uitați asta. Dar eu o să am în cap. Să vedem că nu doare. Ok. La revedere.